Într-o lume agitată și confuză, există un loc unde tinerii se opresc și ascultă vocea lui Dumnezeu. Un loc unde învățarea înseamnă trăire. Bine ai venit la Colegiul Misionar Medical Living Hope. Aici, educația înseamnă mai mult decât informație. Este formarea de caracter, dedicare, transformare. În fiecare zi ne apropiem de Dumnezeu prin studiu, rugăciune și părtășie. Trăim principiile Bibliei și ale spiritului profetic. Ne pregătim nu doar pentru viață, ci pentru veșnicie. Lucrăm cu mâinile noastre, în grădină, în bucătărie, în ateliere. Învățăm să slujim. Profesorii nu sunt departe de noi. Ei lucrează alături de noi. Ne învață prin exemplu. Adevărata educație ne pregătește pentru o viață activă, o viață responsabilă, o viață curată. La Școala Medicală Misionară Living Hope învățăm adevărata educație creștină, o educație care se bazează numai pe Cuvântul lui Dumnezeu. Învățăm să fim canale de vindecare, hidroterapie, masaj terapeutic, remedii naturale, nu doar teorie, ci slujire practică. Îngrijim oamenii, le aducem speranță. Trăim un stil de viață sănătos, așa cum Dumnezeu ne-a învățat. Ceea ce îmi place mie cel mai mult la Școala Living Hope este accentul care se pune pe importanța caracterului și, în mod special, la tineri să învețe să fie autentici. Ieșim din campus, mergem acolo unde sunt nevoi, predicăm, slujim, iubim. În biserici, în sate, pe străzi. Învățăm să nu fim ipocriți, să trăim ceea ce spunem, cu sinceritate, cu pasiune și cu Hristos în inimă. La Living Hope am înțeles care este scopul vieții mele. De acum știu ce am de făcut în viață, știu la ce m-a chemat Dumnezeu și știu cum să fiu stâlp în familia mea. Living Hope m-a ajutat să cunosc pe Dumnezeu prin studiu și rugăciune. Aici mi-am găsit prieteni adevărați. La Living Hope noi putem să studiem într-un mod profund Cuvântul lui Dumnezeu, învățăm ca să observăm textul într-un mod corect, să-l interpretăm într-un mod corect și dacă înțelegem aceste două lucruri, putem să le aplicăm și într-un mod corect în viața noastră. Aici, la Living Hope, ceea ce m-a impresionat cel mai mult este că am putut să fiu mai aproape de Dumnezeu și în Hristos cel slăvit am putut să-L văd pe Hristos cel răstignit și îmi place foarte mult pentru că este accentul pus foarte mare pe rugăciune. Pentru că doar prin rugăciune ne putem să fim mai aproape de Dumnezeu. Living Hope nu e doar o școală, este o familie, este un stil de viață, este o chemare. Dacă aceasta este dorința ta, să devii misionare, să-ți dezvolți caracterul asemenea lui Hristos, prin studierea cuvântului microscopic, prin rugăciune și prin
învățare remediile naturale. Vă așteptăm la Living Hope!